Bună seara și bine v-am găsit! Vă prezentăm știrile în limba moldovenească. Iată care sunt principalele teme ale zilei. Cum pot fi majorate volumurile de realizare în interiorul Nistreniei și care contradicții în legislație îi încurcă businessului mic? În Republică este întoi săptămâna luptei cu tuberculoza. Ea se desfășoară cu deviza Informează-te pentru viață. La Liceul Complex Republican Teoretic Moldovenesc a avut loc seminarul profesorilor de geografie. Cum și de ce a fost întreprinsă cea mai nepopulară decizie de achitare a salariilor și pensiilor în 2015? La ce a contribuit aceasta și cum ar fi procedat șeful statului în cazul repetării situației? Săptămâna curentă la întrebările date a răspuns Eugeniu Șefciuc în emisie la Radio 1. Exact un an în urmă a fost primită decizia nepopulară de achitare cu minus 30% a salariilor și pensiilor. Dacă ar fi trebuit să primiți astăzi o așa decizie, cum ați fi procedat? E bine că ați adresat o asemenea întrebare. În jurul ei au fost multe speculații și ele continuă. Au folosit activ informația dată în campania preelectorală. Apropo, în detrimentul statului. În ceea ce privește anul 2015, aș vrea să menționez că toate achitările fiscale au mers în buget și au fost repartizate cu luarea în considerație a ordinii repartizărilor. Pentru înțelegerea complexă a cauzelor celei mai nepopulare decizii ale lui 2015, să revenim la evenimentele acelui an. În februarie-martie, la granița cu Nistrenia din partea Ucrainei, a fost remarcată concentrarea formațiunilor militare. În Nistrenia funcționează legea despre apărare. În ea este fixată ordinea concretă de acțiune a prezidentului în caz de apariție a riscurilor pentru securitate. A fost luată decizia de a concentra resursele mobilizaționale, căci situația ar fi putut lua diverse întorsături. Мы не готовились к войне, но мы всегда должны быть готовы к обороне. Noi nu ne-am pregătit de război, dar întotdeauna trebuie să fim pregătiți pentru a ne apăra. Prioritară pentru șeful statului a fost, este și va fi întotdeauna întreprinderea eforturilor posibile pentru susținerea păcii pe teritoriul Republicii Moldovenești-Nistrene din două părți, a Ucrainei și Moldovei. La situația tensionată la graniță în 2015 s-au adăugat și noi riscuri economice. Nistrenia nu doar pierdea veniturile în legătură cu situația instabilă în Ucraina, dar și se pregătea către un alt regim de comerț cu Uniunea Europeană, anularea preferințelor comerciale pentru întreprinderile nistrene. Dacă cu Uniunea Europeană am avut un volum de comerț extern de aproximativ 50%, apoi erau calculate și consecințele acestui scenariu. Urmările pentru noi au fost serioase, practic catastrofale, datorită faptului că din cauza unor factori obiective a început a cădea brusc comerțul cu Federația Rusă. Pentru asigurarea comerțului cu Uniunea Europeană era nevoie de a le permite trecerea pe teritoriul nostru unui șir de experți din Chișinău, inclusiv colaboratorilor vamali. Tiraspolul n-a putut să accepte aceasta, spune prezidentul. În același timp, era un pericol real de a pierde piețele europene, respectiv și veniturile bugetare. Am fi pierdut nu doar veniturile, ne-am fi ciocnit de un nivel serios de șomaj. Am invitat experți care au calculat că trebuie să avem o rezervă pentru 2-3 luni pentru a achita stabil cheltuielile sociale. De aceea a și fost calculată o rezervă de 2 luni, în particular pentru fondul pensionar. Negocierile cu Uniunea Europeană au finisat cu succes. A fost primită decizia care permite continuarea comerțului în fostul regim, iar la finele anului trecut, datoria acumulată în fața pensionarilor a fost stinsă. Prezidentul Nistreniei spune că în toate deciziile de stat și economice sunt plusuri și minusuri, dar deciziile lui 2015 au fost orientate întâi de toate la susținerea securității și stabilității. Întrebarea despre libera deplasare în zona de securitate, ca și înainte, e prima în agenda Comisiei Unificate de Control. Potrivit lui Oleg Beliakov, ieri, cu ușile închise, copreședinții din partea Nistreniei și Moldovei au reușit să aprobeze și să stabilească câteva puncte ale posibilei soluționări ale negocierilor ce s-au tărăgănat. Acest dialog a devenit posibil după ce în fruntea delegației moldovenești a început a fi conducătorul ei, s-a menționat la ședință.
Delegația Nistreniei și-a marcat poziția privind comportamentul delegației moldovenești în lipsa copreședintelui din partea Republicii Moldova. Când el n-a fost prezent în jurul la 6 luni, am văzut că fără de el real niciun progres n-a fost, ci o continuă stagnare și nedorință de a examina careva întrebări. Între timp, Oleg Beliakov a subliniat, părțile au fost de acord că situația în zona de securitate trebuie controlată mai intens, pentru ca ea și în continuare să rămână liniștită. Cum pot fi majorate volumurile de realizare în interiorul Nistreniei și care contradicții în legislație îi încurcă businessului mic? Aceste teme le-au discutat la ședința grupului de lucru al Consiliului pentru susținerea antreprenoriatului de pe lângă guvern. Cu propunerile sale, businessmanii s-au împărtășit cu reprezentanții Comitetului Vamal de Stat, Ministerului Dezvoltării Economice, Ministerului Justiției și altor departamente. În timpul importării mărfurilor pe teritoriul Nistreniei, antreprenorul trebuie să declareze încărcătura și să achite taxele vamale. După cum spun înșiși businessmanii, unii colegi inconștienți încearcă să evite aceste proceduri și să aducă producția în regim pentru uz personal și pentru realizarea ulterioară, respectiv, să economisească pe achitările vamale, pentru patent. Pentru a evita aceasta, antreprenorii propun de a reduce lista mărfurilor permise pentru import persoanelor fizice. Mai mult ca atât, asemenea limitări, potrivit lor, vor ajuta a majora volumul realizării în interiorul Republicii. Люди просят, чтобы на уровне правительства, чтобы внести определенные ограничения по ввозу этих. Oamenii roagă la nivel de guvern să fie introduse anumite limitări la importarea mărfurilor de uz popular, pentru ca persoanele fizice să nu aibă dreptul la a aduce aceste mărfuri în volum mare și din zi în zi. Reprezentantul Comitetului Vamal de Stat spune, a depista cu ce scop este adusă marfa, pentru propriul uz sau comercial, de regulă nu prezintă mari dificultăți. Mai mult ca atât, normele în vigoare de importare a mărfurilor pentru persoanele fizice au fost reduse. Spre exemplu, anterior, în regim de uz personal puteau fi aduse până la 10 kg de carne congelată de pasăre, acum 3 kg. În alte grupuri, cum ar fi mobila, tehnica sanitară, se permite a aduce doar o unitate de marfă cu prețul de până la 1000 de dolari. A le interzice persoanelor fizice importarea mărfurilor pentru uz personal e imposibil și contrazice legislației în vigoare. Legea despre activitatea economică externă spune că aceștia la fel sunt subiecți ai activității economice externe, cetățenii, care se deplasează după hotare și procură mărfuri pentru uz personal. Încă o temă a ședinței, lucrul taxiului. În particular, reprezentanții acestei sfere a business-ului indică la normele învechite ale legii, în care este fixat că șoferul trebuie să dispună obligatoriu de taxometru. Dar de aceste dispozitive de mult nimeni nu se mai folosește. Le-au înlocuit programuri speciale instalate la smartphone-ul șoferului. Totuși, potrivit directorului uneia din firmele taxomotorice din capitală, pentru lipsa taxometrului poți câștiga o amendă. Noua redacție a regulilor de transportare a pasagerilor și bagajului am inclus deja un asemenea termen, cum ar fi complex de programe. Dacă vă folosiți de taxi, ați observat deja, e vorba de sistemul Android, care cu ajutorul GPS deja face legătura și determină prețul călătoriei dumneavoastră. Sunt mult mai exacte și calitative. Встреча прошла не зря. Скажем так, есть некоторые моменты, по которым можно. Întrevederea n-a fost zădarnică. Sunt unele momente la care trebuie de lucrat, introduse amendamente în legislație, în particular la capitolul lipsa taxometrului. Sunt unele întrebări față de termenii utilizați în lege. Normele legii trebuie desăvârșite, corectate. Părerile și propunerile constructive ale antreprenorilor în cadrul grupurilor de lucru vor fi generalizate și examinate la Consiliul pentru Dezvoltarea Antreprenoriatului de pe lângă guvern. Rezultatul acestor întrevederi ar trebui să devină programul pașilor concreți pentru ajutor comunității de afaceri în condițiile actuale. În luna trecută, în Sovietul Suprem a fost sonorizată informația. La combinatul de ciment din Râbnița este tăiată la metal moară specială, iar pe unii angajați îi impun să scrie cerere de concediere. Astfel, în Sovietul Suprem a apărut ordinara interpelare a deputaților. Autorii ei au fost invitați la combinatul de ciment din Râbnița, unde în realitate are loc modernizarea.
Împreună cu deputatul Kravchuk am fost la uzină și confirmăm că acolo într-adevăr se lucrează cu scopul de a rămâne pe teritoriul Republicii Moldovenești Nistrene și a ridica economia sa. La combinatul de ciment din Râbnița lucrează 780 de persoane. Între timp, concedieri forțate n-au fost, se spune în răspunsul la interpelarea deputaților primit în Parlament. Niciun lucrător al combinatului n-a fost concediat cu folosirea anumitor pârghii de influență. Acordurile de muncă care au fost anulate, toate au fost făcute cu aplicarea codului muncii Republicii Moldovenești Nistrene. Într-adevăr, acum combinatul trăiește timpuri grele, ca și multe alte produceri orientate spre construcție. Astăzi ele sunt în decădere în întreaga lume, spun specialiștii. De aceea, întreprinderea din Râbnița a trecut la regim sezonier de lucru. Directorul general al combinatului de ciment a explicat de unde au venit scrisorile în adresa unuia din deputați. Sunt văditeli la сегодняшний день, care в основе своем были водителями, так скажем, VIP-персон предприятия. E vorba de șoferii care au deservit persoane VIP. Odată cu schimbarea acționarului, a fost aplicată o măsură nepopulară. Toate mașinile de clasă lux au fost conservate și propuse spre vânzare. Ele au fost procurate până la noi. Respectiv, șoferilor le-a fost propus de a lucra și ei lucrează nu pe aceste mașini, dar pe UAZ în secția minieră. Potrivit directorului general al combinatului de ciment din Râbnița, parcul auto al întreprinderii conține 49 de unități. 70% din secția transport staționează. Situația nu este simplă, dar deja astăzi la lucru au fost rechemate 360 de persoane, iar aceasta e aproape jumătate din colectivul de muncă. Более того, мы пытаемся делать такую своеобразную ротацию, скажем, если 4 автобуса возят персонал. Mai mult decât atât, facem o asemenea rotație. 4 autobuze transportează personalul, în special timp de zi. Lucrând o lună, șoferii sunt înlocuiți, dar în general, ei se află în stagnare și primesc, conform codului muncii, 2/3 din salariu. În modernizarea producerii combinatului de ciment, investitorii depun nu puține resurse financiare. Reutilarea va permite de a produce ciment de o calitate mai înaltă, cu reducerea de 3 ori a prețului producției. Statul, din partea sa, îi acordă întreprinderii susținere în formă de tarife scăzute la purtătorii de energie. În condițiile economice create, activitatea variatelor organe de putere trebuie să fie orientată la căutarea posibilităților pentru depășirea crizei. Aici pot fi incluse metodele de susținere a business-ului mic și mijlociu. Despre aceasta s-a vorbit la ședința Consiliului pentru Antreprenoriat. În condițiile economice complicate de astăzi, o importanță deosebită o are căutarea surselor adăugătoare de completare a bugetului. Conform celor prezenți, dezvoltarea business-ului mic și mijlociu în Republica noastră poate aduce la completarea evidentă a vestierii de stat. Noi am discutat un șir de proiecte de lege ale guvernului. Căutăm măsurile necesare pentru nivelarea situației economice negative. În particular, e vorba de amnistierea financiară, de construcție, întrebările reducerii impozitării, a impozitului social unic și celui pe venit de la persoanele fizice. Proiectele de lege care includ mecanismul de simplificare a business-ului în Nistrenie sunt îndreptate pentru aprobare în Sovietul Suprem. Vrem să credem că Sovietul Suprem va examina aceste documente, multe din care și anterior au fost propuse pentru examinare, însă au fost amânate din careva cauze. Un dialog constructiv cu reprezentanții comunității de business este scopul principal al Consiliului pentru Antreprenoriat. Unele teme discutate anterior se află în stadiu de aprobare. Spre exemplu, propunerea de a simplifica procedura de perfectare a brevetului pentru locuitorii din suburbia capitalei. Acum, antreprenorii care lucrează în capitală vor avea posibilitatea să perfecteze patent nu de tip republican, dar local. Una din principalele întrebări discutate la sesiunea Sovietului de Deputați ai Poporului, Dubăsari, a fost micșorarea prețurilor pentru brevet. Întrebarea a fost discutată nu o singură dată de aleșii poporului. Recent a fost găsită o soluționare pozitivă. Micșorarea prețului pentru brevet a fost făcută pentru locuitorii orașului și raionului care se ocupă de vânzarea cu amănuntul a produselor agricole și din carne, alimentare și pentru persoanele care se ocupă cu transportarea pasagerilor și reparația transportului auto.
În adresa deputaților locale au fost înaintate un șir de cereri de la antreprenorii care se ocupă de realizarea mărfii, cu rugămintea de a micșora prețul brevetului. Ei explică aceasta prin faptul că situația economică în Republică este destul de complicată și a căzut esențial posibilitatea de procurare a produselor. Pentru propunerea dată, deputații din Dubăsari au votat unanim. Pe lângă vânzătorii produselor agricole și celor alimentare, de noul preț pentru brevet se vor folosi și persoanele care se ocupă de deservirea și reparația tehnicii, inclusiv și cele agricole, transportarea pasagerilor. Dacă până nu demult ei achitau pentru brevet 70 de niveluri ale salariului minimal, de la 1 aprilie curent 60. E bine, suntem bucuroși. De mult așteptăm aceste schimbări pozitive. Pentru businessul mic, drumul trebuie să fie deschis. Ne vom strădui ca prețurile la marfă să fie mai mici. În acest caz și noi vom fi cu lucru. Pe lângă chestiunea dată, în cadrul sesiunii a fost ales și membrul Comisiei Centrale Electorale din raionul Dubăsari. Conform votului secret, a fost aleasă Maria Osaciuc. În Republică este întoi săptămâna luptei cu tuberculoza. Ea se desfășoară cu deviza Informează-te pentru viață. Doar garanția succesului tratamentului depinde de diagnosticarea corectă. Activitățile vor avea loc în întreaga Republică de la 17 la 24 martie. Împreună cu medicii ftiziatri, voluntarii vor vizita instituțiile de învățământ. Elevilor, la fel, le vor repartiza materiale cu informația despre boala periculoasă. Astăzi în Nistrienia sunt în jurul la 800 de persoane cu formă activă de tuberculoză. Încă 4.000 se află sub control. Iar 2 ani în urmă, cifrele erau de câteva ori mai mari. Pentru prima oară, în decursul unui timp îndelungat, nivelul îmbolnăvirii s-a redus. La moment, acel nivel de diagnosticare la care am tins, practic l-am obținut din punct de vedere al asigurării fluorografice staționare. Pozitiv apreciază lucrul medicilor nistreni și experții internaționali, ceea ce este important. Din 2011 până în 2015, pe linia Organizației Mondiale a Sănătății și Fondului Global, au fost procurate medicamente pentru bolnavi de tuberculoză în sumă de 34 milioane de ruble. Trebuie remarcat că medicamentele pacienții le primesc gratuit. Tratamentul este cel mai semnificativ segment al activității noastre, pentru că preparatele pentru tratarea tuberculozei, inclusiv pentru formele stabile, sunt costisitoare. Și la moment, Ministerul Ocrotirii Sănătății depune toate eforturile pentru continuarea colaborării cu Organizația Mondială a Sănătății și Fondul Global din punct de vedere al furnizării medicamentelor necesare în Republica noastră. Potrivit ministrului, programul cu destinație pentru 2016-2020 este aprobat. Vectorul luptei cu tuberculoza rămâne neschimbat. Va continua modernizarea utilajului. Dar dacă anterior accentul era făcut pe examinarea de staționar, în 2014 în instituțiile medicale au fost primite 10 fluorografe, 4 aparate rentgen, 10 analizatoare molecular-genetice. Apoi acum, în perspectivă, este procurarea instalațiilor fluorografice mobile suplimentare. Флюорография выявляет туберкулез на ранних этапах. Если до приобретения нового оборудования... Флюорография депистează туберкулоза на этапы инципиента, и если până la procurarea noului utilaj, noi depistăm formele de focar, iar formele timpurii doar în 10-20%, apoi în ultimii 2 ani, noi cu bucurie constatăm că aceste forme le depistăm mai bine de jumătate, adică la aproximativ 55% din oameni, boala le este depistată la etapă când ei se simt încă bine, ne simt nimic. Este un focar mic cu care ne descurcăm timp de 6 luni, iar 6 luni și 2 ani pentru oameni joacă un rol important. Tuberculoza poate fi tratată, nu obosesc să repete medicii. Principalul, să avem o atitudine atentă față de propria sănătate și să ne adresăm la timp medicilor. La 26 aprilie se vor împlini 30 de ani de la avaria de la Cernobâl, una dintre cele mai serioase avarii la un obiect al energiei atomice, practica lichidării ei fiind unică. La Comitetul Organizațional, Bender au discutat ce activități se vor desfășura în oraș în amintirea evenimentelor ce au avut loc 30 de ani în urmă. 118 cetățeni ai orașului Bender au participat la lichidarea urmărilor avariei de la Cernobâl. Mulți din ei nu mai sunt în viață. Acum, în lista societății Cernobâl, sunt 72 de lichidatori. O jumătate din ei sunt invalizi. Lucrările pe care le-au efectuat în zona avariată sunt de o importanță enormă. Pe parcursul lucrurilor la lichidarea avariei, noi... Mulți băieți a patrulea blocului eliberat de la nucleidele cele care
au fost cu radiații. Pe urmă, eu am participat la, am umblat cu mașina și cu, am stropit toate obiectele astea care dădea apă de băut înainte la orașul Pripiti. Așa că noi am avut mult de lucru acolo. Membrii organizației activează în instituțiile de învățământ din oraș, participă la ore de clasă, le povestesc tinerilor despre acele evenimente de neuitat. La ședință a fost întocmit un plan comun cu direcția învățământ. Avem așa plan că să ne ducem pe la școli, să vorbim cu copiii, să le spunem ce înseamnă atom, ce înseamnă avaria, care a fost cea mai mare avarie de pe toată globul pământesc. Activiștii societății Cernobâl au propus de a deschide în oraș un semn comemorativ în cinstea lichidatorilor care au decedat. Trebuie să ținem minte acele evenimente, să instalăm semne comemorative, să organizăm activități care ar oglindi evenimentele date, căci sunt oameni eroismul cărora nu-l vom uita, pentru că în baza acestor exemple să educăm generațiile tinere. S-a convenit de a instala semnul comemorativ lângă Monumentul Gloriei Ruse în preajma cetății. Cum va fi memorialul, se va hotărâ la Consiliul Urbanistic. Cheltuielile vor fi minimale, alocații din buget nu vor fi. La ședință s-a decis de a se adresa orășenilor, mecenaților, care vor putea contribui la edificarea memorialului. Contul este deschis în filiala din Bender, numărul 6706 a Băncii de Economii. La Liceul Complex Republican Teoretic Moldovenesc a avut loc seminarul învățătorilor de geografie. La el au fost demonstrate 4 ore extrașcolare. În practică au fost aplicate metode care le altoiesc copiilor educația patriotică, dragostea de neam, grai și tradiții. Seminarul a început cu o informație despre activitatea Liceului Complex Republican Teoretic Moldovenesc, după care a urmat un raport la tema educației patriotice. Cei mai mici discipuli ai complexului au prezentat o activitate dedicată sosirii păsărilor călătoare la noi, pe Meleag. Avem copii de vârsta de la 1,5 până la vârsta de 6 ani. De toate vârstele grupurile funcționează, avem 125 de copii. Ne străduim să cunoaștem copiii cu tradițiile naționale, în deosebire cu tradițiile moldovenești, mai mult îi cunoaștem și cu tradițiile ucrainești și rusești. Profesorii de geografie care își fac studiile de calificare la Institutul de Dezvoltare a Învățământului și de perfecționare a cadrelor au făcut cunoștință cu creația micuților, care posedă 2 limbi oficiale, rusă și moldovenească. Discipulii grădiniței Buburuza au cântat, dansat și au declamat poezii dedicate sosirii primăverii. Asemenea, activități sunt foarte importante, deoarece comunicarea vie nu poate înlocui alte metode de transmitere a tradițiilor și obiceiurilor. Copiii le redau demonstrându-și talentul său. Prezentările sunt făcute cu cea mai mare sinceritate, aș zice emoțional, și faptul dat influențează în mod pozitiv asupra copiilor care studiază datinele strămoșești. Noi la lecții educăm și patriotismul și rolul componentului național, tradițiile, obiceiurile, deoarece noi suntem poporul moldovenesc, de aceea copiii trebuie să știe tradițiile și obiceiul poporului său. O altă activitate la fel de interesantă a fost consacrată obiceiurilor de Paști, care sunt marcate cu cea mai mare sinceritate și dragoste de către ortodoxii de la noi din țară. Aceasta este o sărbătoare cea mai frumoasă dintre sărbătoarele creștinilor, la fel și mie foarte tare mi-a plăcut. Este foarte, o sărbătoare foarte luminoasă. Fiecare întâlnește Paștele în familie, la o masă comună, servesc din darurile sfințite la biserică, ciocnesc cu ouă roșii. Eu mă pregătesc îndelung în timpul celor 7 săptămâni de post, țin postul, mă împărtășesc, îmi simt sufletul purificat. Un interes deosebit a trezit la participanții seminarului șezătoarea, la care au evoluat elevii claselor a 10-a-11-a, printre ei și Valentina Colnic, candidatul la medalia de aur, câștigătoarea concursului Patrioții Rusiei. Moldovenii, de când se știu, sunt înfrățiți cu cântecul și jocul, pe care le mânuiesc cu multă dibăcie și înțelegere. Omul de la țară vine în șezătorii un bun prilej de a mai pune câte ceva la cale, de a face un lucru, dar și de a se odihni, de a se recrea, de a mai schimba o vorbă cu oamenii. Astăzi noi am participat la o șezătoare folclorică de la lumea adunate și înapoi în lume date.
Conform tradițiilor, nunta moldovenească este precedată de un șir de obiceiuri. Momentele principale ale nunții sunt însoțite de cântece, dansuri, jocuri dramatice, urături, strigături. Câteva din ele au fost demonstrate de către discipulii Liceului Complex Republican Teoretic Moldovenesc. Astăzi am prezentat o nuntă tradițională moldovenească și vreau să spun că am făcut-o asta cu multă plăcere. Ne-am pregătit minuțios, am depus mult efort și sper să le placă la toți cei care au fost prezenți în sală. Vreau să spun că pe an ce trece, nunțile se tot modernizează, însă unele obicei rămân a fi neschimbate și asta mă bucură foarte mult. Organizatorii seminarului speră că prin aceste tradiții și obiceiuri poate fi menținut sentimentul adânc al dragostei de patrie, plai, neam. De aceea moldovenii de la Liceul Complex nu se opresc la cele realizate. Ei vor continua să propage patrimoniul nostru național. Kamenka, la etapa a doua a concursului cognitiv Teatrul în viziunea tinerilor, a vizitat-o Teatrul Nistrean de Stat de dramă și comedie Nadejda Aronețchi. Două spectacole le-au vizitat aproximativ 800 de elevi din toate școlile raionului. Programul Teatrul în viziunea tinerilor există deja 7 ani. În acest sezon, Kamenka a devenit al treilea oraș unde au venit artiștii din Tiraspol. Spectatorilor le-au fost prezentate 2 spectacole. Scopul principal al programului este promovarea realizărilor culturale ale poporului nistrean și a artei teatrale moderne, spun organizatorii. Sarcina principală este de a le face cunoștință cu teatrul copiilor de la vârstă fragedă. După spectacole, ei începe a desena, a sculpta, scriu articole despre materialele vizionate și participă la cercurile de teatru de amatori. Pentru elevii grădinițelor și claselor primare a fost prezentat spectacolul pe motivele basmului Cașa din topor. Povestea este un manual excelent de viață, spun actorii. La moment, în repertoriul teatrului sunt 8 spectacole pentru copii și același număr de spectacole cu păpuși. În spectacolele pentru copii este mai dificil să joci. Copiii sunt mai sensibili la falsitate, mai ales în scenă. Ei sunt minunați, reacționau la toate cuvintele noastre. Desigur, este mai ușor să joci dacă sala este receptivă. La spectacolul dat sunt prezent pentru prima dată. Cel mai mult mi-a plăcut personajul Matriona, fiindcă ea era hazlie, amuzantă și jucăușă. Atenției publicului tânăr i-a fost reprezentată comedia dramaturgului francez care parodiază oamenii care vorbesc în limba artificială. Săturată cu jocuri de cuvinte, promovează ideea dragostei libere în schimbul căsătoriei. Piesa este actuală și astăzi, spun amatorii de teatru. Scopul nostru este de a atrage tineretul în teatru. Aceasta este o comedie muzicală. Aici dansează, cântă. Tineretul este atras de genul muzical. Sper că după vizionarea spectacolului, spectacolului le va apărea necesitatea de teatru. Acest spectacol este conceput special pentru noi, tinerii. Spre deosebire de filme și cărți, sunt niște emoții incomparabile. Lumina, muzica, peisajul, decorațiile, emoțiile și acum nu mă mai părăsesc. Închiderea rundei a doua a programului Teatrul în viziunea tinerilor va avea loc la Tiraspol la sfârșitul lunii mai. În teatru vor fi prezentate cele mai bune lucrări. De asemenea, aici va avea loc ceremonia premierii. Atât pentru ediția de astăzi. Detalii privind aceste și alte subiecte le puteți afla de la colegii noștri în programul de la ora 20:30. Aveți grijă de dumneavoastră și de cei din jur. La revedere! Potrivit meteorologilor, mâine, 19 martie, se așteaptă timp variabil. Noaptea și dimineața, pe alocuri, sunt posibile precipitații slabe. Vântul va sufla din nord-vest cu viteza de 9-12 metri pe secundă, rafale până la 15-18 metri pe secundă. Temperatura aerului va oscila noaptea la nord, 0 plus 2, ziua plus 3 plus 5 grade. În capitală, noaptea plus 1 plus 3, ziua plus 4 plus 6 grade. În următoarele zile, precipitații nu se prevăd, noaptea se va răci.